Numai el să fie bine, restul nu contează nimic. O dat deja golul decisiv că i-am pus inel pe mână deja, gata. Știi ce e mai frumos decât doi tineri care se iubesc? Acei doi tineri care, peste 50 de ani, îi vei vedea ținându-se de mână. Aceeași mână, nu știu, mai obosită, dar aceeași mână sigură, cu tine pot merge înainte și acum. Dacă inima ta ar fi o minge de fotbal, Roxy a reușit să dea gol decisiv sau ai lăsat-o să paseze mereu ca să o faci fericită? O dat deja golul decisiv că i-am pus inel pe mână deja, gata. A fost așa o tachinare la început. Nu credeam că o să funcționeze, dar am ajuns în cel mai frumos moment din viața noastră. Orice ar fi pentru el, orice. Numai el să fie bine, restul nu contează nimic. Doi soți, bătrânel și o bătrânică, care au aceeași față, dar prin acele riduri se poate citi toată istoria vieții lor. Doi bătrânei care au aceiași ochi. Nu prea mai văd ei clar, dar ei simt că lângă mine e persoana care mă iubește și mă va iubi mereu.